O femeie a fost prinsă și dusă la audier după ce în cursul dimineții de vineri a intrat într-o bancă din municipiul Iași și sub amenințarea unei foarfece a solicitat unei funcționare să îi dea bani. În urma incidentului, nicio persoană nu a fost rănită, iar femeia a fost scoasă pe ușă de funcționarii sucursalei Alpha Bank din Păcurari, conform Reporters.ro. În jurul orei 12, polițiștii secției numărul 2 poliției au fost sesizați despre faptul că o femeie a intrat într-o unitate bancară de pe raza municipiului Iași, a scos o foarfecă și a solicitat bani. Aceasta nu a primit ce a cerut, fiind imediat scoasă din incinta unității bancare de către angajați. În urma incidentului, nu au rezultat victime omenești, au declarat reprezentanții Inspectoratului Județean de Poliție Iași. Conform sursei citate, polițiștii Serviciului de Investigații Criminale Iași au efectuat cercetări în vederea identificării persoanei și luării măsurilor legale care se impun. Aceasta fiind depistată de polițiștii secției numărul 1 Poliție Iași și condusă la audieri. Surse din rândul anchetatorilor susțin faptul că femeia de aproximativ 50 de ani a fost depistată în zona cartierului din municipiul Iași, relatează mesajul.ro.